Salut, Emiț! E ziua în care spunem la revedere, frățioare. Mai place da. Cineva, nu-mi place. Astăzi se face eliminare din 4 echipe, rămânem 3, dar nu-mi prea e. Mamă, mai sunt câteva zile. Pleacă Lizi și Cosmin. Ziua și plecarea. Tata, așa să ne ascundem telefoanele. Băi, s-a dat rec de 3 minute, nu avem carduri. Telefoanele alea pe care le-ai cumpărat din amuletă? Din amulete. Amulete. Amuletele. Cât aveți? Cât aveți, Nati? Deocamdată doar 5. Care? A, gata, am ieșit. Știi că m-am obișnuit cu... Știi, să nu dau spoilere. Da. Și știi cum e? Când ați ieșit? Unde ați ajuns? Păi, știi, am fost la Răzvan și Dani. Da. Și eram în Turcia și a zis, care țară v-a plăcut cel mai mult? Și noi, bă, ești vagabond. Păi dacă abia suntem în Turcia, ce vrei să zic acum? Că am ajuns în Iordania, în Israel, în Georgia. Nu sunt așa și cu amuletele. Da. Că a zis, păi stai că deocamdată 5, am uitat că noi am ieșit. A, de-aia ne-a schemat. Noi ne-am atașat tare de voi și am avut cine tot timpul voi? Legături. Dar toți am fost, mai ales că am rămas 4 echipe, da. Când rămâi mai da, puțin. Oricare pleca, ne-am plătit și polițele pentru chestiile alea, nu mai era nimic. Nu mai era nimic. Bă, da. Și stai să te uiți că efectiv parcă știi, ai senzația aia omului care, Doamne ferește, se întâmplă ceva rău și se derulează toată experiența. Steam o seară și mă uitam la televizor și efectiv aveam, și mai ales când au dat momentele cu voi și aveam în cap punctele alea în care noi râdeam, făceam, da. Vorbeam, ne era greu, ne-am încurcat unii pe alții. După aia cu Lizi, când am cerșit și am cântat Lizi și făceam pe MC-ul să facem rost de bere și ne-a dat bere fără alcool. Am cântat degeaba. Lizi în pat când zicea, Cosmina, unde o fi? Și toate, bă, efectiv, m-am gândit, uite mă frate, da, că, știi că s-a încheiat. Știi că mă uitam la mine acum la televizor, eu știam că am fost emoționat și mi-aduceam aminte că aveam noduri în gât și că mi-au dat lacrimile în ultima parte acolo pe speech și așa, dar bă, mă uitam la mine, era numai așa, deși eram și că eram înainte de examen n-am avut. Deci Cosmin, eu nu l-am văzut niciodată așa lemn, băi, deci mă ținea de mână, atât de, uite așa era, cordat din toți mușchii lui. Da mă, pentru că na, șansele erau foarte mari să ieși. Aveai două cutii. Da. Dar îți dai și ce emoții, mă, jocul ăsta? Îți dai emoții, te bă, dar ce s-a întâmplat acolo? Că asta e ideea. Ce? Noi eram ultimii și noi când am plecat de la grădinile alea, voi, nu știu, eu n-am mai văzut ultima parte că am adormit, eram super obosit. Și da. Când am trecut, noi când plecam de la grădini, da. De unde trebuia să înveți despre religiile alea, voi ați trecut pe lângă noi. Că noi am și zis, păi mai e o misiune, că sigur nu ajungem, trebuie să ajungem și la ăla de tehnologie. Și după ce... Voi când ne-ați văzut, noi atunci că, mergeam... Păi da, tocmai, dar ce s-a întâmplat? De ce mergeați? Noi a fost așa, la un moment dat am reușit să îi depășim pe Mihai Petre și pe Elvira. Asta am văzut, așa, da. Știi, mă, nu așa, vorbește, ne-a oprit pe autostradă, da? S-a oprit mașina, nu știu de ce, au zis să ne dăm jos și a fost momentul în care a trecut două Mihai fete. Și buble. Da. Și tot erau în urmă. Deci, noi eram în spate, eu da. Eu nu am văzut pe voi, dar noi am luat o mașină în care... V-a luat la două fete. O doamnă, deci, Olga. Faza a fost așa, am luat două fete, sper drăguțe, da. Am reușit să oprim, au pus pe GPS, mă rog, așa, și erau mai multe variante, cum se numea, Baha'i Gardens Entrance, Baha'i Gardens Simplu, și noi am apăsat pe Baha'i Gardens Entrance, și ne-a dus sus. La intrare. Ne-a dus pe partea și ne ducem, cred că așa și ales tot bine. Ne întoarcem, ne ducem la Main Entrance. Mi se părea că așa scria și în plic, nu mai știu. Și nu, mi se părea că nu mai suntem la grădini. Și ne-a zis, nu, hai înapoi. Iar ne-am întors la prima intrare, ne-a zis ăla, nu, jos de tot. Și trebuia să mergem să... Și abia acolo. Și ăsta a fost fix momentul în care noi ne-am rezolvat misiunea. Noi v-am văzut când noi ne apropiam și am văzut pe Emi când s-a pus în genunchi. Și zic, i-am zis, e clar, zic, dacă îți băieți aici și n-au luat cutia, adică nu mai e nimeni. Da. Că ne-am dat seama că n-avea unde să se împuce fetele. Trecuseră, da. Noi am avut noroc. Noi eram ferm convinși că pe voi v-am văzut ori făcând o nouă misiune, da! Ori întorcându-vă, ducându-vă la un loc, un spot pentru interviu. Da. Deci noi am ajuns la Irina, gen la modul, am luat cutia. Ce, nu mai aveam, nu există, gen. Oricum nu mai eram. Dar vezi că asta e frumusețea jocului, că acum ești top, condus și se întâmplă să te împiedici o secundă. Bă, pentru noi a fost cea mai mare lecție pentru noi asta. Da. Cu ajunsul. Da. Jur, nu ne gândeam nici... Da, nu, mai știi, mai bănuiești, mai dai seama, știi, mai ales când eram multe echipe.
mai pe 5, da. Pe 6, n-am văzut pe nimeni pe autostradă, n-am văzut pe nimeni pe drum. Și nu ți se întâmpla nimic de pe 6. Bă, nu ți se întâmpla nimic, bă. N-am văzut pe nimeni pe drum, adică ce să mai... Păi asta e fracțiunea de secundă. Când se strânge jocul, suntem 4 echipe, trebuie la secundă. Dacă ai pierdut secunda și momentul ăla, uite cum am pățit noi, ne-au dat jos din mașină, au trecut 2 echipe pe lângă noi, am luat altă mașină, l-o să fi găsit, să fi avut noroc, să fi găsit un om de pe acolo, un localnic care să cunoască zona. Da. Mi-am găsit două fete drăguțe care nu erau de acolo. Ele aveau și ele un GPS și ele, săracele, ne-au tot dus să luăm lapte, ne-am întors, ne-am urcat, am coborât. Noi am avut noroc, nu știa domnul, lucra în Haifa. Lucra în Haifa. Exact, dar a zis, bă, vă duc și a zis, du-ne la unde crezi tu că e bine. Da, da. Și aia, bă, și-a nimerit fix acolo. Da, asta, lucra în Haifa, gen, avea idee cumva ce se întâmplă. Nu știa. Dar nu știa. Nu contează. Mai la casă, de lângă vis-a-vis, înapoi. Vezi că ce înseamnă, știi, moralul scăzut? Da, exact. Nu, să nu mai vezi. Nu, mai ești la mamă. Mamă, și când îți pică moralul, îți pică energia și gata. Și atenția și tot. Nu, totul se distruge. Îți pică bucuria în scârbă, cum se spune. Da, cum ar veni. Aici mi-au dat lacrimine că i-am zis, zic, bă, să nu-mi zici că o să aibă cumva bublele piatra roșie. Și am început să plâng, zic, frate, că oricine ar fi fost, oricum era nasol. Deci știi cum a fost? În mod normal te bucur când vezi o piatră verde, știi? Da. Pe dar mine, nu s-a... Da. Când a arătat piatra verde, a fost direct săgeată în inimă, a fost... Zizi și Cosmin și-au terminat drumul prin Asia Express. Dar pentru mine sunt împărați. Și sunt, că toți am luptat până aici. Toți am luptat. Așa-i. Nu e regretul că n-ajungi în finală. E regretul că ieși din competiția asta. Experiența în sine bate orice finală, orice premiu, cu care sunt convins că nu... Nu cred că o să ne mai întâlnim. Nu, sunt convins că nu ne mai întâlnim. Pa! Nimic nu o să mai fie la fel. Nu vom mai zâmbi la fel de mult. Bă, săraci. Sunteți foarte tari, vă aplaud foarte, foarte tari. Sper ca unul dintre voi să câștige asta ca o glumă. A fost pentru prima dată când l-am văzut pe Natanticu plângând. Mie mi s-a rupt sufletul în două. Nu știu, e foarte... De tot, nu pot să zic ceva anume. Cel mai dor mi-ar fi de... De tot ce începea cu dimineața care mă trezeam cu camera aici până la... Echipa care era la noi când o luam razna sau... Am trăit în 9 săptămâni jumate cât pentru o viață de om. Și ca încheiere, chiar dacă voi rămâneți aici și pentru noi, Asia Express continuă, să știți. Da, dragilor, pentru toată lumea, Asia Express continuă! Pa, pupat, baftă, pa! Doamne, de ce? Voi, bine, și astea eram... Hai, să-mi bag picioarele ce nu... Asta era mai mult. Bă, știți ce? Știți care e? Stai, că și omul ăia. Deci astea a venit sora mea cu nepoata mea la noi să vedem episodul și la momentul ăsta eram, ne țineam toți așa în brațe și plângeam toți acolo. Am murit Bobby din Dallas, mă, dacă știți. Bă, săracu... Bă, știți care e chestia? Că mi-am amintesc cum a început ziua aia, înainte de set, până să se dea restart la camere. Fiind ziua lui Cuti, cu Dan Stu Mihai, cu tatăl meu. Da, bine, dar noi aveam așa o jumătate, că aveam deja o cutie. Da, da. Bine, bă, că asta... am și o întrebare. Da. Când voi ați dat prima cutie, asta de astăzi, da, și a fost verde, da, nu v-ați gândit că, bă, stai să vezi că era buble? Ba da. Pentru că, fii atent, cutia pe care am luat-o, prima cutie pe care am luat-o în prima zi de când a început cu cursa în Israel cu cutiile, am luat-o, era la fundul sacului. Asta pe care am luat-o acum, ai cu laptele sus. Și mere, am pus-o sus. Și exact special sigur am făcut-o. Sigur s-au schimbat? E sigur că s-au mutat? Nu, nu. N-avea unde. N-avea unde. Și special am făcut-o, să o pun deasupra, să dau să zic, bă, dacă e asta și... Cum am vorbit noi, că asta, asta da, e. Da, dacă era în cutia aia piatra roșie, și cred că mofticam de da, muream. Că eu mi-am amintesc că v-am zis în a doua zi, v-am, bă, stați chill, că e în ultima zi, stați da, liniștiți în ultima zi. Da, vezi că nu știi. Și, până la urmă, da, știi, parcă cumva m-am bucurat, deși la prima cutie pe care am luat-o din cele trei, Lizy mi-a zis, alege tu că tu ești mai norocos. Ni s-a umbrit toată bucuria de a rămâne
Pentru câteva minute, bineînțeles. Când apoi ești obligat să-i normal. Ni s-a umbrit bucuria de a rămâne fix prin supărarea asta și era mâhniți că plecați. Era nu voi. Da, parcă nu așa, voi. Nu, dar nu puteam să pun nu mâna pe celălalt. Al cineva, nu da. Voi, mai da, bine voi. Ăștia, da, dar voi. Parcă era gen, bă, ei da. Erau, da. Oricum, adică s-au simțit lucrurile astea, pentru că chiar dacă n-am arătat la televizor, adică în emisiune, când ne-am luat la revedere, știi că simți omul, exact. Da, bă, când îl iei în braț, îl simți. Da. Și inclusiv, nu știu, până și spaniolii ăia cu care n-ai nicio treabă neapărat și simțeai că te-au luat în brațe și le părea rău. Oamenii din producție. Oamenii din producție, da. Că sunt niște, da, au fost niște spanioli. Dar mi-te la voi, cu care chiar am simțit energia de la fete, Mihai, Elvira, voi, Irina, reporterii. Era, parcă, cumva, erau atât de mulți oameni și parcă îmi doream să fie din ce în ce mai mulți, să mai am în momentul plecării, știi, să-mi iau la revedere toți. A fost, oricum, așa cum a fost cea mai frumoasă experiență din viața noastră. Ever. Și acum, vă credem pe cuvânt. Vă credem pe cuvânt ca și pentru noi. Foarte tare. Hai să facem finalul. Hai să zicem Asia Express continuă. Așa că noi chiar dacă am plecat, Asia Express continuă!